Conducerea primăriei a găsit-o pe această bătrână lângă sobă. Are o pensie de 900 de lei și nu primește ajutor social pentru încălzire. Nu avem. E cu șoce, mie că cu strușcă, că căldările, una în disartat și una pe dimineață. Strușcă am noroc, îmi dă fieghe, moraraș. Și cu o grijă, că de pe la oameni care îmi dă. Dorm așa ca orsul. Ce să fac? Sunt robodit cu 2 șali. Și cele am ajuns. Mai înainte măcar da de săcrit, dar mâine de săcrit am blocat în plionc. Și nu se uită, nu se mai uită nimeni, care și intră, răbuiesc și se duc. Soții verejani care sunt șomeri spun că pe timp de iarnă lipsa banilor îi afectează și mai mult. Venitul nostru eu cotă n-am ienarii. Vine vara, noi mai lucrăm cu ziua, într-o parte în alta. Și ea ca și venit, am trecut cu vaște de cei și erai bucuros de 70 lei ziua. Primăria satului Schineni nu are bani să ajute pe cei săraci. Din cei peste 1500 de locuitori, doar 8 beneficiază de ajutor social. Bugetul primăriei prea mic ca să putem face careva alocații pentru familii social vulnerabile. Acest lot predestinat păturilor social vulnerabile conține cutii alimentare, plapume, scurte, pulovere și mănuși. Tot ce este necesar pentru această perioadă rece, chiar geroasă, în regiunea noastră de nord. Astfel de ajutoare au primit 120 de familii din nordul țării.